Oh.
Iisuse, miluiește-mă pe mine, păcătosul, ca un milostiv.
Nașterea fără stricăciune și fericire numai Tu ai avut, prea binecuvântată, și încingere de mântuire ai dărui oamenilor brâul Tău cel Sfânt, care până acum a rămas nestricat. Dumnezeiască Maică, prin care robii Tăi iau de la Dumnezeul nostru mare milă, cei între Sfinți părinții noștri, Mardascăl și ierarhia lumii, Vasile cel Mare, Grigorie de Dumnezeu, Cuvântătorul și Ioan Gură de Aur, Atanasie și Chiril și toți Sfinții Apostoli și întâiul mucenic Ștefan, Sfinților mucenicii Gheorghe, Purtătorul de Biruință, Dimitrie, Izvorătorul de Mir, Teodor Stratilat, Teodor Tiron și toți Sfinții mucenici și mucenițe, Sfinte Ioane, prorocule și înainte mergătorule, Botezătorului Iisus Hristos, Sfinților proroci, Moise, Avram, Ilie și Elisei și toți Sfinții Apostoli, rugați-vă Domnului pentru pacea, sănătatea, buna sporire și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, preoții, credincioșii, monahii și monahiile din această eparhie, pentru apărarea și mântuirea lor și îi păzește de tot răul și necazul, de boli, de dureri, de toate farmecele, de toate vrăjitoriile. Inima se înmoaie, atingându-se cu călduroasă credință de brâul Fecioarei, încingându-se cu putere nebiruită împotriva patimilor necurate și a vrăjmașilor fără trupuri, nevătămat rămânând în veci brâul Tău, într-o bucurie a inimii, cu cinste toți să-L purtăm, care ne este tuturor spre ajutor. Născătoare de celor ce alunecă întărire, celor lene și îmbărbătare, cârmuire celor ce înnoată, celor tăciți, întoarcere cu adevărat curată Fecioară, Dumnezeiescul dar al preacinstitului Tău brâu, tuturor celor ce au credință, îl purtăm și îl sărutăm și ne este de ajutor în veci. Sfinților tămăduitori, fără de argint și de minuni făcători, Cosma și Damian, Chir și Ioan, Pantelimon și Ermolae, Samson și Diomid, Mochie și Anichita, Laleu și Trifon și toți Sfinții mucenici, Dumnezeieștilor părinți Joachim și Ana și tu, cuvioase părinte Nicolae, rugați-vă lui Dumnezeu pentru viața, sănătatea, buna sporire și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, preoții, monahii, monahiile și credincioșii din această eparhie și pentru ca bunul Dumnezeu să-i păzească de tot răul ca între sănătos să petreacă în veci. Sfinților evangheliști Matei, Marcu, Luca și Ioan, arhanghelii Mihail și Gavril, serafimii și heruvimii cu cei 318 sfinți părinți de la Nicea și toți sfinții pomeniți în sfânta noastră biserică, rugați-vă Domnului pentru sănătatea, viața, pacea, buna sporire și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, preoții, monahii, monahiile și credincioșii din această eparhie și pentru capul lui Dumnezeu să-i apere, să-i mântuiască de tot răul, de toate necazurile, de toate boile, jurele de blestemuri și vrăjitoriile și cu totul sănătos să fie întregi în veci, de înșelătoria dragostei, a patimilor și de vrăjmașul ce ispitește cu greutatea păcatelor de cumplita lene de robire de gravă să mântuiești pe robii Tăi, mult milostivă Fecioară Maria, ca singura apărătoare și mântuitoare ești în veci, din de înșelătoria dragostei a patimilor și de vrăjmașul ce ispitește greutatea păcatelor de cumplit alene, de robire de gravă să mântuiești pe robii Tăi, mult milostivă Fecioară Maria, ca singura apărătoare și mântuitoare ești în veci, de înșelătoria dragostei a patimilor și de vrăjmașul ce ispitește greutatea păcatelor și de cumplit alene de robire de grabă să mântuiești pe robii Tăi, mult milostivă Fecioară Maria, ca singura apărătoare și mântuitoare ești în veci. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, apărătoare, Doamnă, pentru biruință, mulțumire aducem Ție noi, robii Tăi, ca ceea ce ai stăpânire nebiruită, slobozește-ne toate nevoile, ca să strigăm Ție, bucură de prea sfântă născătoare de Dumnezeu, pururea Fecioară! Bucură de prea sfântă născătoare de Dumnezeu!
și în vecii vecilor. Amin. Prea cinstitul brâul tău, ce a cuprins pântecele tău, cel de Dumnezeu primitor, este cetății tale, tărie nebiluită și vistierie de bunătăți neîmpuținată. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, treime sfântă slavă ție. Stăpână, primește rugăciunea robilor tăi și ne izbăvește pe noi din toate nevoile și din tot necazul. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră! Slavă ție! Nicolae, urmăritorul acestei sfinte catedrale, ale Sfântului Ierarh Calinic, urmăritorul acestei eparhii, și ale Sfântului Ierarh Antimividean, urmăritorul acestui oraș. Adresă dumnezeiești, Părinții Joachim și Ana, și pe toale tuturor sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacuvioși și preacucernici părinți, iubiți frași, iubite surori în Domnul, este o mare binecuvântare în seara aceasta ca să primim delegația Mănăstirii Cartoxenia, în care se păstrează acest odor de mare preț, care este brâul Maicii Domnului, o parte din el, pentru că cea mai mare parte se află la Mănăstirea Batopedu din Sfântul Munte Athos, unde se mai află și o icoană făcătoare de minuni a Maicii Domnului, numită Străina. Brâul Maicii Domnului a fost dăruit pe când aceasta se înălța la cer apostolului Toma, și o fecioară din neamul lui a păstrat acest odor de mare preț până când el a fost dus în cetatea Constantinopolului, și împăratul Teodosie cel Mare l-a așezat într-o raclă de argint. Acest brâu a fost deschis în timpul împărăției unui alt împărat, a cărui soție era muncită de ducurele. Și atunci când aceasta s-a atins de brâul Maicii Domnului, s-a vindecat. Puterea Maicii Domnului este nemărginită. Ea este mijlocitoarea cea mai fierbinte pentru noi, neamul omenesc, înaintea tronului Preasfintei Treimi, pentru că este omul care are cel mai mare curaj înaintea lui Dumnezeu, pentru că a fost aleasă de acesta ca să poarte în pântecele ei pe Fiul Său. Prin inima Maicii Domnului, așa cum i-a prorocit dreptul Simeon, au trecut multe săpii atunci când l-a văzut pe Fiul ei cel prea iubit răstignit pe cruce. După ce Mântuitorul a înviat și s-a înălțat la ceruri, ea a fost lăsată în grija apostolului Ioan, cum arată Evangheliile, că Mântuitorul se afla în patima sa, acolo pe Golgota. Atunci când Maica Domnului a fost vestită de Arhanghelul Gabriel că sufletul ei se va muta în corpurile cele cerești, la propovăduirea ei apostolii au venit din toate colțurile pământului, de unde propovăduiau Evanghelia lui Hristos, majoritatea dintre ei fiind aduși pe nori. Este, așa cum vă spuneam, o mare binecuvântare pentru Arhiepiscopia Râmnicului ca brâul Maicii Domnului să poposească în această seară aici, la Catedrala Arhiepiscopală, mâine dimineață, după Sfânta Liturghie,
care se va săvârși între orele 7 și 9. Breul va merge în localitatea Roșiile, unde va fi așezată într-una dintre bisericile parohiilor de acolo, ca duminică, după amiaza, să se întoarcă la mănăstirea care îl adăpostește. Dă slavă lui Dumnezeu pentru această seară binecuvântată și rugăm pe prea Sfânta Născătoare de Dumnezeu să ne apere, să ne păzească, să însoțească rugăciunile noastre către Dumnezeu de câte ori îi cerem ajutorul și mijlocirea. Și în seara aceasta, toți cei care ați venit la biserică cu credință să sărutați cinstitul Brâu și să cereți de la ea cele ce aveți nevoie. Cei care sunteți bolnavi să cereți vindecare, cei care sunteți în neputințe să cereți mângâiere și cei care vă rugați pentru diferitele motive pe care le aveți, Maica Domnului să vă ajute și să vă întărească și să mijlocească pentru noi toți. Amin. Trebuie să facem o ordine, vă rog frumos, nu se poate așa, vă rog frumos, nu se poate așa, că luăm băruș și mergem în altar dacă vă faceți ordine. Trebuie să fie cineva aici care face, să poate... Uitați să stă cineva acolo. Hai, dați-vă și aici un culoar. Nu se poate, ne dați jos, da? Sigur, dați jos. Păi, mandă-mă și mă și montaj. Nu se poate așa. Nu se poate așa.